Astăzi vom reacționa la cele mai creepy e-mail-uri primite vreodată de către oameni. Bănuiesc că măcar o dată în viață fiecare dintre noi a primit măcar un e-mail creepy. Credeți-mă, fraților, eu am primit foarte multe, însă astăzi vom reacționa la top 3 cele mai creepy e-mail-uri primite vreodată / top 3 cele mai creepy conversații ținute prin intermediul e-mail-ului. Hai să vedem care este treaba. Let's go! De la Mr. Nightmare. Și că este un videoclip de coșmar. Ați prins? Mr. Nightmare, de coșmar. Hai să vedem, locul 3. There's a chance at one point you received an email with one of your passwords in the title. Ok, deci a zis că dacă te uiți în folderul spam de la e-mailul tău, există o șansă foarte mare ca măcar o dată în viață să fi primit un e-mail care are în titlu parola ta. Băi, eu sincer, fraților, nu prea am primit. Oh, adică uitați-vă, fraților, ăștia fac șantaj, uitați-vă. Ok, deci uite, băiatul ăsta a primit un e-mail și zice I know, parola is your password. You may not know me and you are most likely thinking why are you getting this email. Mamă, uitați-vă, fraților. Și zice lui ăsta că nu știu ce i-a filmat camera și cere $1200 pe Bitcoin. What? Ransom usually in Bitcoin. Okay. This usually happens when a hacker or even often a regular user will likely find this info by merely searching any of the numerous data breach databases available on criminal forums. Ok, face, deci că nu trebuie să fii mare șmecher ca să faci jos de genul ăsta de date. Dacă intri pe internetul ascuns pe anumite forumuri, poți să găsești. Uitați-vă, vedeți că sunt anumite site-uri care sunt hackuite și care au anumite adrese, e-mail, toate chestiile astea. 2019. A 25-year-old man named Joe Albanese. În 2019, un băiat de 25 de ani numit Joe Albanese a primit un e-mail de genul. It was titled his password that he used for every account that he had. Avea o parolă pe care o folosea pentru toate conturile pe care le avea. Oh shit, ok. So he opened it immediately to read the contents of the email. This is what it said. Hey Joe, all you really need to know is that I know your password and other personal information. Oh, salut Joe, tot ce trebuie să știi este că știu parola și alte informații personale. I won't come after you, I won't harm you. Și că nu o să vin după tine, nu o să te rănesc. As long as you send me a small amount of money, $5,000 in the form of Bitcoin. Oh, atâta timp și că nu o să vin după tine, nu o să te rănesc dacă îmi dai $5.000, frățioară, $5.000, crezi că e cam mult? We're gonna refer to it as a donation for a good cause. Not as any kind of blackmail. Cică o să ne referim ca și cum este o donație pentru o cauză bună, nu vreun șantaj. Hai că devine interesant. My Bitcoin address is if you don't send me the money, bad things may happen. Don't even bother going to the police. Cică aici dacă nu trimiți banii s-ar putea să se întâmple chestii foarte rele. Nici măcar să nu te deranjezi să te duci la poliție. Acest e-mail este de untraceable, adică nu poate fi găsit. Joe did some research and learned that these kinds of threatening emails are common scams, and usually nothing will come of them. Still, Joe replied to the email asking what other personal information of mine do you currently possess. I'd love to know. Ok, deci că Joe a căutat despre genul ăsta de e-mail-uri. Bă, frate, eu în viața mea n-am găsit genul ăsta de e-mail-uri. Ok, poate a fost o persoană mai norocoasă și eu m-am blocat pe o tonă de site-uri, însă în fine, eu n-am primit genul ăsta de informație și treaba asta, băi, ce alte informații personale despre mine cunoști? He sent this as a sort of challenge to the email. I-a făcut un challenge. But it did, and he promptly received a response back saying, I know your home address is F. If you go to the police, I will know about it and you will be sorry. Mamă, i-a zis, face, știu că adresa ta este și dacă o să te duci la poliție, o să aflu și lucruri foarte nașpa se vor întâmpla. This is when worry would really set in with just about ok, și acum Joe Albanese ăsta s-a gândit că, băi, nu-i bine cu băiatul ăsta, nu-i de joacă cu el. But some unknown person having your home address da, o parolă mare chestie, bă, da, adresa ta. It is completely next level. Joe didn't reply to the email for several days, but he also didn't go to the police. He decided to wait it out and see what would happen next. And after 3 days, there was a follow-up email saying, I'm still waiting for the payment. I won't wait much longer. Oh my god, deci că ăsta nu a mai răspuns la e-mail și după 3 zile i-a dat un mesaj cu I'm still waiting for the payment. I won't wait much longer. Joe replied this time saying, I'm not paying you $5,000. If you want to come to my house, you'll get a face full of lead. Ok, deci zice că nu-i dă $5.000 și să vină la el acasă, dacă ești șmecher. I-a zis că îl împușcă, dar și că ăsta nici măcar nu deține o armă, a fost doar un bluff. Bro!
Oh my god, hackerul, fraților, i-a dat poză cu casa lui. Mamă, situația devine foarte nașpa. Situația devine din ce mai nașpa. Parents' house and zoomed in on his bedroom window upstairs. He didn't want to tell his parents in fear of worrying them. But now that his gun bluff didn't work, he knew he may have to get them or the police involved. Ok, acum trebuia să-și anunțe părinții sau He poliția. responded one more time saying, I don't have $5,000. I'm broke paying off I-a zis că n-am $5.000, sunt sărac și trebuie să-mi plătesc datoriile de student. loans. The house you set a picture of is my parents' house. They did nothing wrong. If you need to do this, please do it to someone else. I don't have the money to send you even if I wanted to. Și că i-a zis, acea este casa părinților mei, ei n-au făcut absolut nimic greșit și dacă vrei să faci chestia asta, fă-o altcuiva, eu n-am banii să ți dau. There was no response this time, but within an hour, the sound of glass shattering from downstairs traveled throughout the house. Oh my god, fraților. Deci că nu a fost absolut niciun răspuns și după s-a auzit cum s-a spart un geam. Everyone, including his parents, heard it. There was one of their decorative bricks from the front of the house, laying in the dining room among thousands of tiny shards of glass from the broken window. Bro, deci ceva avea o cărămidă de asta decorativă pe afară și cineva a luat-o și a spart geamul, hackerul ăsta probabil. Joe tried to explain the situation as quickly as he could, and while he and his dad took a quick look outside for anyone who could be out there, his mother called the police. Ok, deci mama lui a sunat la poliție, a încercat să le explice părinților lui despre ce e vorba. Și Joe le-a arătat e-mailul. A police officer stayed parked outside the Albanese house for a couple hours that night. Joe blocked the email address from sending any further emails, and as far as he knew, he was never contacted again. Ok, deci că a blocat chestia aia de e-mail și n-a mai fost contactat niciodată. Mamă, frate, băi, s-a terminat destul de ok. Se putea termina mult mai rău. Police had a hard time tracing back the original source of the email, as it was sent from an untraceable device, likely an iPod Touch or similar device. Bro, și poliția nu l-a găsit, n-a putut să-l găsească. Bă, a fost, frate, o poveste destul de horror, dar At some point, everyone imagines being famous in their lives. Ok, povestea 2. Toată lumea se imaginează să fie faimoasă. People create this image in their head that being in the public eye creates for nothing but a fairy tale life. But that's far from the truth. Being under the spotlight in any capacity comes with a lot of drawbacks. Ok, zice că, băi, dacă ești o vedetă, asta nu înseamnă că trăiești viața perfectă, corect, fraților, și că poți să ți se întâmple multe chestii, cum ar fi să fii șantajat prin e-mail, nu? One of which being stalkers and overly obsessed Sau stalkers. One extreme case of this, an ex-radio host and DJ who was centered in Los Angeles had a long, seemingly never-ending chain of emails from an obsessed fan. It started around 2005 or 2006 when the DJ started noticing a regular listener, someone who listened to the show every day and would call in on the request line from time to time. Ok, acum face este vorba despre un fost DJ, adică nu mare vedetă, ceva DJ local, care nu mai e la radio ăla, care era la radio și a dat seama prin 2005-2006, anul 2005-2006, că de fiecare dată când știți, fraților, că la radio zice, băi, avem o întrebare, sunați aici ca să răspundeți la întrebare, nu știu ce, întotdeauna suna un băiat, întotdeauna era un ascultător de ăsta la radio. At one point, the listener won a prize from the show, and in order to deliver the prize, the DJ requested her email, and that's where things began. In order to be polite and cordial with the girl, he would answer all of her emails, and when Facebook started to become popular, he added her back where she commonly liked and commented on his posts. Ok, deci că DJ-ul ăsta, stalkerul, era o fată și ideea e că pentru că a câștigat un fel de prize, adică a câștigat o recompensă, a avut adresa lui de e-mail, mai vorbeau, i-a dat și pe Facebook, adică băi, ăla era de treabă, voia să-și țină audiența acolo, știi ce zic, gen, adică cât 30 de oameni ascultă un radio de ăsta, știi ce zic, adică dacă ții de unul zici, bă, frăților, ești la cafea, dar te rog eu, ascultăm radio. This went on for a while, until one day the fan professed her love for him. Oh, și într-o zi, fana respectivă i-a zis, te iubesc. The DJ rejected this advance in the most polite way he could. Ok, și că DJ-ul ăsta, fraților, a fost foarte politicos, a refuzat-o foarte politicos. He seemingly accepted the rejection, and the DJ thought it would be the end of it, but it wasn't. In 2011, she emailed him a link to a blog that she was writing. Bro! Și după chestia asta nu i-a mai răspuns și credea că este sfârșitul. Însă în 2011, adică la 5-6 ani distanță, i-a dat un e-mail pe e-mailul lui, că știați că avea e-mailul lui, cu un blog pe care îl scria. She would post about him and their quote-unquote love multiple times per day. Băi, și acolo posta de mai multe ori despre ei și despre iubirea dintre ei doi. Sora mea nu era nicio iubire, doar în capul tău iubirea, soră mea. She followed him over to a new radio station and was religiously listening to his shows. Bro, deși că asta s-a mutat la alt radio și asta tot venea după el, gen, l-a ascultat, bă. Meaning to the musical playlist.
For example, the song Marry Me by Train was popular at the time, and whenever that song would play on his show, she would blog about it actually being a marriage proposal from the DJ. Mamă, deși că la vremea respectivă, femeia era disperată, față la vremea respectivă era ceva melodie, Marry Me, nu știu ce, și de fiecare dată când ăsta punea melodia aia la radio, ea scria pe bloc că este o cerere în căsătorie de la băi, soră mea. She began saving all his photos from his social media and photos of other women in his life, like friends and girlfriends, and posting them to her blog with extremely hateful words. Mamă, și că au luat prietenele fete pe care le avea sau foste gagici de-al ăsta, mamă, și le posta pe blogul ei și zicea că sunt terminate, că nu știu ce. Posts raging about him being a man whore, followed by another post not even 10 minutes later in a completely different tone, apologetic and soft. Mamă, deși că prima dată se enerva pe el când își făceau iubită nouă, zicea că e un frate, că nu știu ce, 10 minute mai târziu își cerea scuze, sora mea, au trecut 5-6 ani, au trecut 5-6 ani! Implying she may have bipolar tendencies. Era bipolară. DJ did his best to ignore it, even though by DJ-ul, frățiorul nostru, se ținea tare, voia să ignore. point he was extremely creeped out. But as she again began emailing him, Mamă, și din nou a început să-i dea more e-mail-uri. forcefully this time to get her to stop, but she wouldn't stop. Dar asta nu se oprea, bă, ăsta îi zicea, bă, oprește, dar nu se oprea. The DJ started sending DMCA requests to her blog host from the photos of his that she had posted. The repeated violations got her blog shut down. Mamă, deși că ea avea, face, vă dați seama, avea un site și site-ul ăsta, în cazul care nu știți, când îți faci un site, ai nevoie de un host, da? Deci de cineva care să-ți hosteze site-ul, o firmă, da? Asta nu știu ce. Și ăsta, când a văzut ce poze postează, a dat e-mail la ea și a zis că, băi, uitați-vă, asta ce face? Mă stocuiește, postează despre mine, vreau să-i da site-ul jos. Și aia i-a dat site-ul jos. But then she started emailing him instead of posting blogs. He made a filter folder so he never would have to see them aside from occasionally peeking at the insanity in the folder from time to time, just out of curiosity. Years went by and he hadn't answered any of her emails after 2 of them when he very adamantly told her to stop all communications and leave him alone. Ok, fraților, însă după fiți atenți, ea n-a mai creat un alt blog, a început să-i dea e-mail-uri lui, gen, știi? Și ăsta, fraților, i-a făcut gen... Nu i-a blocat e-mail-ul, l-a pus în ceva folder pentru că era și el curios să vadă ce se întâmplă, dar nu voia să-i răspundă. Și că ani au trecut și el i-a răspuns doar de vreo 2 ori sau ceva de genul și i-a zis... cum îi spune, i-a zis să mă lase, să o lase în pace până la urmă, dar în rest ea nu zicea nimica. A continuat pentru ani de zile, mamă, frate, deci din 2005 ce am ajuns acum? I-a trimis 4.000 de e-mailuri. Bă, voi vă dați seama, frate, că asta zice dacă e un e-mail pe zi, asta înseamnă 10 ani? All of which he's archived. This is a picture of just a select few of them. Bă, uitați-vă, frate, până în 2015! The more recent emails had gotten very dark and violent in tone. Mamă, uitați-vă, deci în ultimele e-mail-uri era foarte violentă. One of the most recent ones, she was threatening to find and hurt the DJ and happily go to jail for it. A zis că și ultimele e-mail-uri zicea că o să te găsesc, o să te rănești, o să mă duc la închisoare și o să fiu mândră. In another one, she listed the specific neighborhood in which he lived. Mamă, și în celălalt i-a zis cartierul în care trăiește. Bro. He worries she may have his address if she already knew what town he lives in. Bro, what? In an effort to stem the flow of information, he deleted all of his social media accounts a while back. But Mamă, ăsta și-a șters toate conturile de Instagram. him pictures he appeared in from his friends who had public profiles. Mamă, deși că ăsta a fost foarte paranoic și s-a spus toate rețelele de socializare. As well as radio station photos that he appeared in. Most disturbingly, she sent the DJ photos of a shrine she had made of him in her home, with framed photos of his social media that she had posted up on the walls, desks, etc. Bro, i-a făcut mare altar în casa ei și a trimis poză cu altarul. Bă, sora mea, ce ești așa disperată? Bă, dar de ce nu suna la poliție? Mamă, ok, frate, adică, băi, ăsta era, că vedeați, era DJ, era chemat la anumite cluburi și zicea acolo pe afiș: frățiorul DJ nu știu cum, DJ Marius cântă la nu știu ce club la ora nu știu când, adică putea să-l găsească. Understandably, he's freaked out and worried about his safety. After calling multiple attorneys, none seemed very interested in helping him with this matter, due to his fear of facing the girl in real life or even being in the same room as her. Ok, deci că a contactat mai mulți avocați, dar niciunul nu era interesat. Cum adică nu era interesat, frățiorul, plătești și interesat? He never went through with filing a restraining order. He also worried that on the off chance she didn't have his home address, the legal process would reveal it to her. To my knowledge, there was never any follow-up. Mamă, frate, și s-a gândit că, băi, deci era frică să ia un ordin de restricție, știi, în care zice să nu se apropie de el sau de casa lui, însă, bă, băi și fete, se gândea că poate ea nu are adresa lui și dacă face ordinul ăsta o să o aibă. And it's not known if the harassment continued. Mamă, și de aici n-a mai postat nimic de 5 ani, bro.
if any. But this is one of those extreme cases of how a fan's obsession could have a very negative effect. Bro, my god, 10 ani de zile. Oare ce crezi că s-a întâmplat? Și fiți atenți, băi și fete, că asta a fost postat acum 5 ani de zile. Adică... And mental health. Holy shit. Numărul 1, let's go. In this last one, a viewer who wanted to be referred to as Christian received multiple emails that he wanted me to share in a story video. Ok, deci asta este vorba despre un abonat de-al lui ăsta pe care îl cheamă Cristian. Poate e român, Christian. Nu cred că înseamnă creștin. Nu, înseamnă Christian, adică cristian. Și arăta mai multe e-mail-uri pe care voia să le pună în videoclip. Christian has a friend named Katie who was out for a job interview. They used to be coworkers, which is how they met. Ok, deci care o prietenă pe nume Katie care s-a dus la un interviu de job. Nothing was out of the ordinary until Christian started to try and contact Katie after her interview was supposed to be done, only to find that his texts weren't delivering and calls were going straight to voicemail. Ok, deci că ăsta știa că Katie se duce la un interviu, așa că după ceva timp a sunat-o că voia să o întrebe dacă a luat interviu. Însă mesajele nu îi se trimiteau și de fiecare dată când suna intra căsuța vocală. It was very possible that her phone could have been off or she had no cell service. Și că se gândea că poate n-are semnal sau poate, cum îi zice, are telefonul închis, poate încă e la interviu. As hours passed and still nothing. Dar au trecut ore întregi. He started to get concerned. The most likely and obvious possibility was that she lost or broke her phone. Și că cea mai posibilă, explicația era că ori și-a pierdut telefonul. Finally, hours later, the text said delivered. However, Kate never replied. Ok, da, însă într-un final a reușit să-i dea deliver la text, adică să se livreze textul, dar n-a răspuns Kate. That same day, as Christian was checking his email, he saw an email from Katie's old work email. He opened it, and it read, "Hey, I lost my phone and keys. Can you come pick me up? I'm by some old warehouse construction looking building in the parking lot across from a Hyatt place." Mamă, uitați-vă! Katie a trimis un e-mail cu help, ajută-mă, și a zis, mi-am pierdut telefonul și cheile. Poți să vii să mă iei de aici? Sunt la ceva depozit abandonat, nu știu ce, pe lângă Hyatt Place. Christian asked when she last had her phone and if she had any idea how she lost it. Și că și a întrebat-o când ai avut ultima dată telefonul și dacă ai vreo idee cum l-ai pierdut. I have no idea. Just come soon, please. It's cold. Și că și a zis că n-am nicio idee, dar te rog vină și ajută. Mamă, dar lui sora mea i-a mers mintea, băi, i-a mers mintea. The address that she then sent Dar cum i-a dat mesaj pe e-mail? O fi că avea laptopul? Probabil avea laptopul la ea. help Christian get to her said it was 20 minutes away. But looking at the location of the address on the map, it led to some abandoned looking warehouse parking lot. Băi, fraților, băi. Se întâmplă ceva aici. Băi, și fete, dar gen, credeți că avea laptopul? Așa a reușit să trimite e-mail-ul. Și, cum îi zice, i-a dat adresa și era la 20 de minute departare, dar era foarte ciudat. Adică era un depozit ăsta abandonat. Evident by the green growing in the parking lot and decaying looking rooftop. Christian sent another email back, demanding she go to a less sketchy pickup point. She took a few minutes to answer back. Și s-a uitat pe Google Maps și a zis, băi, asta e tare. Și că s-a uitat pe Google Maps la locație și face, băi, parcarea asta horror. Mergi altundeva, mergi să te iau altundeva, eu nu intru în parcarea aia. Already sitting on a bench here. I'm comfortable, just please hurry. Și că stau pe o bancă, sunt foarte confortabile, doar grăbește-te. Christian got in his car and started following the directions to the location he was told to go. But about halfway there, he stopped the car when he had a thought. And that was, how is she using her laptop to email him in the middle of some random parking lot by an abandoned warehouse? While it was maybe possible that there was some free optimum Wi-Fi nearby or something, it did seem very unlikely. This is Ok, fraților. Așa s-a gândit, cum își folosește laptopul acolo? De ce își folosea laptopul? Dar gen, care-i treaba? De ce nu folosește internetul? where Christian became suspicious of Aici devii suspicios, băi, foarte suspect, adică ți se fură telefonul, deschizi laptopul și îi dai mesaje pe e-mail? thing. And the fact that she was using her laptop to contact him instead of going to the hotel across the street and calling him just made it seem more suspicious. Ah, ok, și că fix, mamă, fraților, fix lângă locul ăla unde era un hotel. De ce nu s-a dus la hotel să folosească telefonul de la hotel să-l sune? Ok. He tried calling her number a few times, and now it was ringing instead of going to voicemail. Hopa, i-a sunat telefonul și telefonul mergea. On his third try, the phone rang twice and somebody picked up for a second. Hopa! Fraților, fiți atenți. Și la a treia încercare a sunat de 2 ori și cineva a răspuns la telefon. Though most likely on accident. By this point, Christian was suspicious all of Katie's things were stolen. He called Katie's brother to tell him about the situation and ask his opinion. But when he asked first thing, have you heard from Katie? Katie's brother said she had been home for 2 hours.
and that her entire backpack and phone were stolen. Bro, oh my god, fraților. Oh my god. Oh my god. Deci cum îi spune, l-a sunat pe fratesul lui Katie ca să întrebe despre situație și a zis, ai uitat ceva de Katie, ai auzit ceva de Katie, face ea acasă de 2 ore. I s-a furat poșeta cu telefonul și cu nu știu ce. Mamă, deci dacă ăsta n-avea gândul ăsta, dacă nu îi venea ceva în minte, mamă, oare ce se întâmpla, bro? Christian yelled into the phone that he was being led into some sketchy parking lot at that very moment by someone who was on Katie's email, most likely on her laptop. Christian drove to Katie's house immediately to pick the two of them up, and they called her phone and left a voicemail with all 3 of them yelling threats of what they'd do if they didn't return the phone and laptop. Mamă, deci ăsta a luat o razna, fraților, și că a început să țipe că, băi, eu mă duceam aici la depozitul ăsta, era să mor. După s-a dus înapoi acasă la Katie și la fratesul și i-a dat la voicemail, am început să țipe că, bă, ce-ți faci dacă nu dai telefonul, dă telefonul înapoi, nu știu ce. Probably went unheard if the thief didn't have her passcode. They also sent a number of texts which went unresponded to. After calling the police and requesting assistance in the parking lot, a police car did show up, but the entire parking lot was abandoned as expected. Mamă, deci că toată asta era abandonată. A venit și poliția, fraților, a sunat poliția, dar nu s-a întâmplat nimica. Emails were received. Kate's phone was never turned on again. Și fraților, și că telefonul lui Kate n-a fost niciodată deschis, bro. Adică nu că știi că pe Find My iPhone n-a fost deschis niciodată. She never got any of her stuff back, but on the bright side, Christian may have avoided being lured into some kind of trap that would have led to him being robbed or harmed. Mamă, deci bine că frățiorul Cristian s-a ținut bine. Băi și fete, scrieți la comentarii care vi s-a părut cea mai horror poveste. Mie ultima, asta mi s-a părut de departe cea mai horror.